Să încercăm să pornim. Să scot plugul în grădină, că am terminat de arat. Să vedem dacă pornește, că mâine face o săptămână de când nu l-am mai pornit. Ia. Hai că a pornit, îl lăsăm un pic să încălzească. Să cupresc priza. Să rupă un pic uleiul. Așa. Să scot plugul în grădină, că a plouat, s-a făcut nămol și după aia îngheață și rămâne aici.